Bună, sunt Jasmin. Am 17 ani și trăiesc singură într-o rulotă foarte imensă în care mai ador și să cânt la pian. Pianul meu e afară pentru că n-am loc în casă destul. Și da, sunt săracă, dar știu un lucru, să cânt la pian. De când eram mică vreau să cânt la pian, dar acum mi s-a îndeplinit în sfârșit visul și cânt la pian foarte bine. Vă pot arăta și cum cânt. Cam așa cânt eu, dar mama când a venit la mine vizită și a auzit cum cânt la pian, a spus că pianul nu mă va ajuta cu nimica. Și eu îs rușinoasă și n-am vrut niciodată să mă duc. Dar mereu când mama mă insulta, o trimiteam de la mine de acasă și venim pe acoperiș să dansez. Unii spuneau că dansam urât, dar au dreptate. Eu zic că am ambele picioare stângi, ambele picioare stânga. Eu niciodată nu m-am priceput la dans, numai la pian. Dar de atunci numai haine ciudate port pe acasă și când mă duc prin oraș iau o mașină rezervată care e de la lucru și mă dau mare ca și cum sunt bogată. De exemplu, acum mă duc la lucru și vreau să mă duc să-mi iau haine. Da, de exemplu, eu le-am toate aruncate în baie. Aceea este baia mea și de la baie se poate vedea. Eu nu i-am spus mamei că eu cânt, dar i-a văzut cum era la pian, a ieșit și m-a auzit și m-a certat pentru că bunicul era un cântăreț în care a murit din vina aceasta. Această haină o port de fiecare dată când mă duc pe afară ca să creadă lumea că sunt bogată și părul mi-l schimb chiar așa. Așa îl schimb eu. Acum doar trebuie să mă duc cu trotineta până acolo și după aia să-mi iau mașina închiriat-o. Ok, mi-am luat trotineta, acum doar trebuie să plec. Eu lucru de seara, numai că eu uneori mă mai duc aici. Aici ar trebui să fie mașina. Hai să vă arăt mașina. Nu e oricare mașină, dar zici că e din nou și o închiriez mereu seara și dau numai 10 lei pe ea. Și acum trebuie să fug la lucru. Eu lucru, de exemplu, la telefoane și de acolo am un telefon așa bun, dar nu-l vin pentru că e așa. Și mă bucur că am o afacere așa bună. Când vine primul client? Bună ziua, bună ziua! Am venit să-mi iau un nou telefon pentru că al meu s-a stricat. Of, aleluia, un client. Avem telefonul 15 Pro Max, avem 15 simplu, avem 14 Pro Max, avem iPhone 14, iPhone 13 Pro Max, iPhone 13. Care îl doriți, vi-l pot da pe oricare. Oh my goodness! Da, numai din astea aveți. Totuși aș vrea telefonul iPhone 14 sau nu, iPhone 15, simplu nu vreau Pro, pentru că din câte am înțeles e prea scump. Ok, dar să știți că nu e scump chiar deloc, e numai 15 milioane, adică 15 milioane, chiar ieftin și roz e mai scump, e 16 milioane.
Dar pentru dumneavoastră puteam să fac o excepție și să pun la 13 milioane, pentru că sunteți un nou client de aici. Nu? Ok, hai să vi-l împachetez. Fetițo, poți să spui cât e prețul la iPhone 14? Păi, dacă vreți să vă spun, este... să văd... În total este doar 5.000. Păi, eu am 10.000. Îmi puteți spune, vă rog, dacă aveți un telefon cu 10.000 sau mai puțin 8.000, 9.000? Da, iPhone 14 Pro e 10.000, ba nu, 9.999.000. Atunci puneți-mi iPhone 14 Pro Max, vă rog, și repede, că trebuie să mă grăbesc. Ok, acum iau, aici este. Așa. Gata, am împachetat cadoul. Telefonul, mai bine zis. Poftim. Ok, haideți să plătiți, vă rog. Hai aici. Total, vă rog să mi-l plătiți cash sau card? Cash. Poftiți. Toți banii. Bam, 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 bam. Mulțumesc, dar văd că se schimbă ambalajul. Da, nu răspunde. Ok, la revedere! Oh my god, nu putea să cumpere iPhone 15 Pro Max. Chiar trebuia să iei iPhone 14 Pro Max. Îl voi lua pe 15-le. Oricum, sunt doamna de la acest magazin. Par bogată, cine să știe asta. Deci e ca la liceu. Au și bani, ce să mai vreau? Mă duc acasă și voi cânta la pian. Tare, aș vrea să am ceva. Și cred că îmi voi cumpăra această mașină pe culoarea roz. Dar am trebuie să o lăs aici. Unde i-am lăsat trotineta? Nu e aici. Eu cred că iar mi-au demulat-o. Eu mereu îmi las trotineta acolo la parcare și oamenii mi-o iau și mi-o pun la fer vechi. Ei au 55-a care am cumpărat-o. Asta e, o să mă îmbrăc în hainele mele de casă. Gata, m-am schimbat. Acum să mă duc în spate să mai cânt. Pian. E atât de dor de tine. M-am mai învățat un pic la pian. Acum să mă duc în casă. Să închid ușa, că poate vine cineva. Să închid perdelele. Voi lua pijamalele și mă voi pune în pat. Aoleu, cât e ceasul? Poftim, e ora 6, trebuie să mă grăbesc la școală. La școală nu știe că săracă și niciodată n-am dat petreceri la mine acasă pentru că mi-e rușine. O să mă îmbrăc. Gata, m-am îmbrăcat. Vreți arăt? Să fac și un machiaj cool. Astăzi mi-a făcut un machiaj mov. Aoleu, uite că mă chisiuțea. Acum mă voi duce repede la școală. Sper să nu observe oamenii că am venit pe jos. Dar oricum, ei nu o să observe nimic.
Oricum, e ora 6 și nimeni nu vine la ora asta. O să bag o scuză că am fost chemată să văd niște teste. Deci, bine, nu-i nimeni, nu-i bine. Să mă duc repede în clasă. Ok, am ajuns. Cine a lăsat tabla murdară? Nu, trebuie curată. Ok, gata, am șters-o. Vin oameni. Fată, de ce ai venit așa de vreme? Numai tocilarii venim așa de vreme. Păi, am fost la peticură și am crezut că deja s-au început orele. Nu m-am uitat la ceas. Vrem să vedem ce telefon ai. Am iPhone 15 Pro Max. Wow, deci la ce magazin ți l-ai cumpărat? Păi, știți ăla de lângă bibliotecă? Ăla ți-ai cumpărat? Da? Mama, acolo sunt cele mai scumpe. Știu și cele mai originale. Zic să stăm atente. S-au terminat în sfârșit orele. Fetelor, ce vreți să facem? Voi da azi un party, veniți? Da. Pot veni și eu? Evident, tu ești populara clasei. Fără tine nu va fi nicio petrecere. Iubi! Ok, ne vedem, pa! Ce mă fac? Dacă vor observa că n-am mașină, am o idee, mă voi duce să cumpăr o mașină. Să văd dacă ajung. Dar am auzit că va fi o petrecere în care vom sta 3 zile. Oricum, astăzi e vineri, mâine e sâmbătă, mâine e duminică și după aia e luni avem liber, înseamnă că putem să stăm mai mult. Aoleu, pe unde mă duc? Da, la pompieri îs mai multe mașini. Nu știu de ce acolo la pompieri îs mașini. Wow! Nu pot să cred ce mașini! Wow! Un roz și un roz. Le-aș vrea pe ambele. Bună ziua! Îmi puteți da o mașină? Care vor fi plac? Păi ambele. În total e 10 milioane. Dar nu cred că are o tânără atâția bani. Dacă mă dreptate. Vă dau. Ok, scoateți banii. Ok, luați banii. Deci, pot să le iau. Mi-e atât de milă că mi-am dat banii ăia. Ce caută mașina asta aici? Mi-e milă că mi-am dat banii. E ok. În loc să-mi cumpăr o căsuță mai mare. Dar sper că fetele nu vor veni niciodată la mine. Dar stai, mașina asta era 10 milioane, ambele erau 200 de milioane. Uita să zic aia. Cred că am auzit eu rău că a zis că una e 10 milioane, dar... Bă, da, am auzit bine. Ok, să sar afară. Aoleu, mi-e frică dacă o să fie o petrecere nereușită, dacă nu o să vin eu. Nu mai fac atâta grijă. Pe seara va fi. Ok, seara încă n-a venit, mă voi îmbrăca. Ok, gata, m-am îmbrăcat, acum să mă duc la pianul meu drag. Gata, mă dor degetele. Trebuie să mă duc la cumpărături pentru că n-am multe haine. Dar nici bani mulți n-am. Hai să văd în save. Ce? Nu mai am niciun leu? Cum o să plătesc chiria? Nu! Trebuie să-mi vin hainele de lux?
Nu, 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 nu. Nu, ce mă fac acum? Dar nici măcar un leu și la magazinul unde vin telefoanele vin foarte puțin clienți. Pentru că au deja telefoane și nu mai vreau să-și cumpere. Să te destresat-o. E atât de ciudat, dar ar trebui să zic prietenilor ca să-mi dai banii. Dar nu pot să fac. Ce cu pianul acesta deasupra casei mele? Deja am unul. Poate o să mă motiveze. Hai să văd. Da, dar totuși nu înțeleg ce caută aici pianul ăsta. Ce? Unde e pianul? Acum un minut era aici, m-am întors cu spatele și acum nu mai este. Ce? Oh, ciudat. E cea mai ciudată zi. Cât e ceasul? Aoleu, imediat trebuie să mă duc la prietena mea. Mă voi îmbrăca și mă voi duce afară să găsesc haine. Nu mai am timp, imediat e ora 8. Mă voi duce cu alte haine. Știu că mi-am lăsat aici niște haine bombă. Oare să mă duc cu asta pentru că mai am una numai ca vreau să mă duc în balul de absolvire. În seara asta mă voi duce cu un machiaj albastru. Ia stă pe cealaltă stradă de aici. Trebuie să mă grăbesc. Dar hainele astea nu cred că o să-i placă. Da, cred că o să-i placă. Nu trebuie să-i placă ei, trebuie să fie de lux și să-mi placă mie. Va fi cea mai reușită petrecere. Gen, petrecerilor, nu știu ce caută încă mașina aia acolo. Trebuie să mă grăbesc, că oricum deja am întârziat. Și nu pot să le spun tuturor că am rămas fără mașină și am venit pe jos, nu? Dar eu oricum am mașină, gen, da. Cât mai am de mers? Cred că am ajuns. Cred că am întârziat. Voi parca aici. Văd că aici o parcate. Nu te parcă să mă lăsesc. Wow, cât de faină petrecerea! Mamă, ce faină arată. Mi se pare că era un pian aici, dar nu. Wow! Bună, colega! Ce faină petrecere! Cu plăcere. Începe să te distrezi. Ok. Ta-na-na, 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 ta-na-na. Deja e 1 noaptea. Mă simt atât de obosită. Hei, colega, putem merge la culcare? E deja 1 noaptea. Distrează-te, joacă-te pe joc. Ok. Deja am terminat jocul. L-am terminat, mă plictisi deja. Atunci hai la ăsta la altă. Ăsta deci mai interesant. Wow, chiar e dreptă. M-am plictisit și la asta și ăsta am terminat. Poți să găni tobe, dacă știi. Wow, ce bine te pricepi. Nu, a zice așa.
mâna sa. Bravo! Mulțumesc! De unde ai atât talent? Cred că din naștere. Mă pricep la pian, la chitară electrică, la de care am cântat eu acum, mă pricep, cred că și la vioră, da, și la vioră. Uite, ia acest bilet. Asta e un afiș. Da, un afiș în care dacă mergi acolo la televiziunea TV și când copia, nu, vei câștiga 100 de milioane de euro. Și poți să ai o viloaie ca mea. Wow! Mulțumesc că mi-ai dat-o. Chiar și avea nevoie. Că vreau să merg la shopping în fiecare zi și voi face cinste. Ok, oameni buni, petrecerea seamănă. Haideți, ieșirea. Fată, rămânem numai noi două? Desigur, ajută-mă să strâng. Și obosită sunt, deja vine soarele. Da, și eu sunt obosită, mai avem doar 2 lucruri de strâns. Nu, ele lasă de mult de acolo și se îmi plac cum aici. Ne mergem amândouă la școală și poți să stai la mine 2 zile. Ok. Urcă-te. Centura. Ce obosită sunt. Am dansat toată noaptea. Te cred. Asta e. Dar ce avem astăzi? Avem un test. Un test? Îl vom pica. Nu-l vom pica, nu te teme. Și mai sunt și buhanele de petrecere. Trebuie să mă duc repede la baie să mă schimb. Bine, eu mă duc direct în clasă. Acolo nici merg și mă pot schimba acolo. Tu cu toate zilele tale. Ok, gata. Mi-am luat niște haine foarte cool. Louis Vuitton, cred că. Bună clasă, bună. Ai ceva de lux foarte scump. De unde l-ai? Păi, de la un magazin. Dă-ți șeful acolo. Wow, de la Louis Vuitton? Da, de la Louis Vuitton. Wow, trebuie să mă duc și eu să cumpăr. În timpul testului. Lasă un like și un subscribe dacă ți-a plăcut povestea mea. Pa, pa!